Luna decembrie este plină de sărbători frumoase. Un eveniment special a avut și cântăreața Ala Zasmenko. Într-un local din capitală, interpreta și-a strâns prietenii și colegii de breazlă pentru a le face cunoștință cu cel mai nou videoclip al său la piesa Tâbâl. Perioada de Crăciun evocată în surprize și cadouri atât din partea lui Moș Crăciun cât și a artiștilor. Unul după altul vin cu cântece și videoclipuri noi și interpreta Ala Zasmenko a venit cu o surpriză pentru admiratorii săi. Într-un local din capitală a fost lansat primul său videoclip oficial. Piesa este în limba rusă și se numește Tâbâl. Autorul melodiei este Adi, iar versurile sunt semnate de Anatol Cotrobai. Am scris-o special pentru Ala Zasmenko și de fapt a avut o haină textuală, o haină textului în limba română, pentru că de astăzi toți vorbim în limba română. Da. După ce i-am arătat Alei versiunea textului în limba română, a zis că vrea să cânte o versiune în limba chineză și alta în limba rusă. I-am zis că dacă o să cânte în chineză n-are cine să scrie text, însă în limba rusă eu cunosc un om care scrie în limba rusă comedii. Da. Și am zis că ar putea să încerce să fac un text serios și l-am rugat pe Anatol Cotrobai. Noi cu el am făcut cunoștință pe Facebook, mi-am oferit varianta română. Da, sunteți într-o relație, da? Nu suntem într-o relație, suntem într-o cunoaștere. De prietenie. Da. Și Anatol a încercat, a făcut câteva probe, 2-3 gafe, le-am rectificat și gafele și probele, până la urmă a ieșit un text, Ala a zis că-i place și a zis că dacă o să meargă bine o să fac un duet cu Melață. Da, mersi mult. Și în legătură cu piesa, da, ne-am făcut cunoștință pe data clasic cu domnul Adi. Așa? Mi-a transmis textul, am verificat dacă nu are greșeli în limba română, am început să scriu în limba rusă. L-am rectificat de câteva ori, în final a ieșit ce a ieșit. Sună frumos în versiunea ta Tâbâl. Tâbâl sună mai frumos decât Tâbâl. În general, da. Ceva din Tadjikistan, da. La imprimare am lucrat destul de mult cu draga noastră colegă. Nu, cu Tatiana noi nu am lucrat cu Ala. Sper că ne-a reușit ceva frumos. În final, vreau să răspund doar o singură chestie care chiar am vrut să o cunoască toată lumea. Eu cred că fiecare om, da, vorbesc de vorbitori de limba rusă, e plăcut să cânti în limba celui care ascultă sau cunoaște această limbă. Deci, când cândva îmi punem și o întrebare, de ce toată lumea încearcă să cânte în engleză? Dar pentru un american sau pentru un englez e chiar plăcut când cânte cineva în limba lui. Imaginează-ți Tupac sau 50 Cent să cânte în limba română sau limba moldovenească, dacă se face în limba română. Nu e nicio problemă. Îți dai seama, omul ăla puternic, dar el îți cântă în limba ta. La Zasmenko avem o colaborare frumoasă de mai bine de 5 anișori, pentru că Ala ultimele melodii pe care le realizează are grijă să le pună voce, adică să le înregistreze în studioul meu. Colaborăm și e o colaborare fructuoasă pentru că Ala este o fată talentată, este o fată care muncește foarte mult și această melodie, ultima ei realizare, sperăm că o să prindă publicului. Deci, pentru mine, de fapt, e o colaborare interesantă pentru că este o nouă colaborare și cu textierul, umoristul Anatol Cotrobai. O încercare foarte nostimă din start și foarte fructuoasă la final. Sperăm că colaborarea noastră va continua cu Ala Zasmenko și la fel de frumos cum a pornit. Este pentru prima dată când scrii versuri în limba rusă sau în genere când scrii versuri pentru o piesă? Nu, este a doua oară. Am mai scris încă o piesă, în curând va fi și acea piesă lansată. În legătură cu versurile scriu foarte mult, doar că scriu în diferite domenii, umor, am scris scenariu pentru filme și așa că, deci am încercat și în domeniul ăsta pentru că mi-era foarte interesant că aș putea crea ceva deosebit, o piesă de dragoste, o piesă romantică și cred că mi-a reușit. Aș mai încerca să mai scriu și în alt stil, deci ca să nu fie doar despre dragoste, dar cred că sper că a reușit bine. Din start această melodie am văzut-o cântată în limba română, însă destul de frumos răsună și cu textul în versiunea din limba rusă. Îmi place foarte mult, e o piesă pe care de fapt a ieșit mai bine decât mă așteptam eu să fie inițial. Cel mai greu a fost pentru Ala, pentru că a trebuit să reînregistreze piesa de cel puțin 3 ori în studio, pentru că ea o cânta cu accentul nostru tipic moldovenesc
Anatol, având o dicție bună în limba rusă, de 2 ori a întors înapoi pe Ala și a 3 ori a venit singur în studio și a stat asistat la înregistrări. De realizarea interpretei au venit să se bucure colegii de breaslă, rudele și prietenii care au scăldat-o în laudă, felicitări și cuvinte de încurajare. În general, totul a fost organizat foarte bine, videoclipul, piesa, cuvintele, nu pot să vorbesc despre cuvinte, că ar trebui lumea să vorbească despre ele. Cred că a reușit ceva frumos. Ala, sper că i-a plăcut în realizarea totală, deci videoclipul, textul, ideea piesei și sper că o să aprecieze și publicul, pentru că asta contează pentru toți voi, telespectatorii, spectatorii. Se creează aceste piese frumoase ca să le puteți asculta de câte ori vreți, să le fredonați. Sper că o să vă placă și să veniți la toate concertele care le organizează Ala Zasmenko sau unde va participa ea, ca să ascultați aceste piese pe care le cântă ea și vi le dăruie vouă de fiecare dată. Sincer să vă spun, m-am așteptat că așa să iasă, că soția mult a retrăit pentru acest videoclip, a retrăit mult pentru la filmări. În general, clipul a fost așa practic o retrăire emoționantă mare, da. Practic așa momente de retrăiare nu am avut cu ea niciodată, nu mai țin minte, a fost înainte anunții și mă rog poate la naștere, dar în rest nu prea m-am întâlnit. Până la urmă bine că s-a luat în serios acest eveniment și a ieșit totul cum trebuia. Nu este greu, este mai puțin ușor, de ce? Pentru că este așa, el are un moment începător acum, da? El a începutul unei cariere muzicale, sper să fie o carieră de succes pe viitor, da? Și sunt de acord și eu să suport dacă totul va fi bine și eu asupra mea toate aceste momente, toate aceste retrăiri, toate aceste cheltuieli și să dea Domnul să fie totul bine. Eu vreau să spun că pentru prima dată am așa ocazie și e foarte interesante și doresc fiicii mele mai departe să aibă acest har de la Dumnezeu, adică să-i țină gâtul, că la dânsele asta e principalul, vocea, și îi doresc succes cât mai multe și vreau să zic că e foarte interesantă viața lor de muzică, artiștii, e foarte vesel, chiar dacă sunt triști, eu cred că prin toată veselia și toate organizările le trece toată tristețea. Spuneți-vă, vă rog, este importantă susținerea unui bărbat pentru cariera unei femei, mai ales la noi în țară? Da, într-adevăr este, contează foarte mult. La noi în familie totdeauna discutăm tot împreună, orice lucru, chiar dacă la un moment dat mai puțin eu mă pricep în chestiunile astea, da? Dar contează foarte mult decizia ambelor, contează până la urmă așa se primește și mai bine și se rezolvă cu totul mai... Bravo, și că prin foarte reușit, post-production-ul și-a făcut bine datoria. Felicitări! Eu îți doresc doar să nu fie ultimul, dar cel mai bun start să pornească numai de aici. Un clip care chiar s-a nimerit bine cu anul timpul, te-a trăit și natura și lucrurile bune totdeauna se trag la lucrurile bune. Așa că cu mult spor, baftă și încă întotdeauna doar bine. Bravo! Ce vreau să ne spun eu când am auzit piesa, deodată mi-am adus aminte de este un stil muzicii rusești, în Rusia. Și nu știu, poți să încerci să o lăsești și acolo? Da? Da. Mai facem o lansare în Moscova. Mai faceți o lansare în Moscova și noi să venim cu plăcere. Mersi mult! Totuși, cât de bun ar fi un produs, întotdeauna este loc de mai bine. Colegele mai experimentate ale cântăreței au venit cu unele sugestii și idei pentru următorul clip, poate. De măcar a trecut ceva vreme, dar a trecut destul de rapid. De data asta, ca niciodată, am fost punctuale împreună cu Cristina. Pe Ala o cunoaștem de foarte mulți ani, încă din conservator și este prima lansare la care eu particip, nu știu, poate am mai făcut așa gen de serate și mă bucur pentru succesele ei și mă bucur atunci când colegii noștri totuși reușesc să atingă scopurile pe care noi toți studenții le avem într-un moment dat și aspirăm la ceva mai mult decât simpli studenți care abia încep. Mai ales ea deja s-a creat o familie foarte frumoasă care sunt alături de ea și este un plus foarte
mare. Tot am încercat să prind băiatul ăsta, dar n-a vrut să se dea nici sărutat, nici fotografiat. Într-un final îi doresc mult succes Alei. Tot timpul un videoclip este și o lecție. Atunci când îl lansezi, cu timpul începi a vedea lucrurile care îți lipsesc și tinzi la ceva mai mult. Dar eu cred că e pur omenesc și foarte corect atunci când îți dorești mai multe și înveți din propriile greșeli sau îți dorești mai mult decât ai. Și doresc mult succes, cât mai multe piese. Eu cred că totuși asta este cel mai important atunci când publicul care ascultă creațiile tale sau care privesc și vizualizează orice mișcare să fie recunoscători și receptivi față la ceea ce lansezi și ceea ce faci. Îi doresc cât mai multe așa persoane care să o susțină în afară de familie, pentru că familia tot timpul te va susține, dar cei din afară care necondiționat te vor contacta sau când te vor vedea se vor apropia de tine sau care îți vor scrie mesaje și te vor încuraja în ceea ce faci tu. Cât mai mult și cât mai multă creativitate. Foarte romantică în acest videoclip este Ala. Piesa foarte frumoasă, foarte melodioasă. Cred că o să-i aducă succes și chiar este feminin în acest clip, pe alocuri foarte sexy și eu zic că bărbaților le va place foarte mult această imagine a ei, dar și chiar domnișoarelor și doamnelor le va plăcea pentru că este frumoasă în acest videoclip și cântă cu atâta suflet, cu atâta inimă despre cel care a fost cândva în viața ei, doar că nu-l vedem. Eu zic că în acest videoclip ea a depus multă muncă și mult suflet și bravo și echipei care i-au creat o imagine atât de gingășă. Nu, în linii generale eu mă așteptam să fie bine primit, să fie bine văzut. Ceea ce e important e că a făcut ceea ce îi place ei, da? Mai sunt persoane care au spus că pun acolo, pun în partea aia. Normal că nu poți să intri în gusturile fiecăruia. Eu stimez și respect gestul, respect clipul, știu că e o muncă depusă, bună, rea, multă, puțină, dar e o muncă depusă, o muncă la care s-a lucrat, e bine primit, felicitări încă o dată și sunt sigur că nu e ultimul. Ăsta e așa, celălalt se face altfel, din moment ce creștem, evoluționăm și schimbăm, poate ce nu, facem altfel, facem poate mai bine, de ce nu, pentru că de fiecare dată există loc de mai bine. Orice început este greu, dar noi zicem că piesa a ieșit bine și nu ne rămâne decât să o felicităm pe Ala Zasmenko cu această mare realizare din viața sa. Felicitări cu clipul, cu piesa, cum v-a părut? A ieșit așa cum v-ați dorit? Bună seara, da, mi-a plăcut foarte mult, prietenii mei cei mai buni au fost alături de mine. Eu sunt mulțumită de această filmare și le mulțumesc încă o dată acestor care au contribuit la piesa mea frumoasă, Adi și Anatol Cotrobai. La pronunțare a fost un pic mai greu pentru mine, dar până la final ne-am străduit așa să fie după cum mi-am dorit eu. Ideea videoclipului am venit tot eu, am hotărât să facem și lansarea, să mă lansez și eu, să mă cunoască lumea mai bine. Пиком снежной скалы ты был, бликом чистой реки ты был, светом яркой звезды ты был стержнем нашей любви.